Ți s-a întâmplat vreodată să te simți blocat în suferință? Să te întrebi de ce mi se întâmplă mie asta? Ei bine, ceea ce faci în acel moment face toată diferența între autocompasiune și autocompătimire. Autocompasiune adică blândețea față de sine și autocompătimire adică atunci când ne plângem de milă. Și o să dau și un exemplu în privința asta, să zicem că ai avut o zi mai proastă la muncă sau ai fost respins într-o relație. Diferența dintre cele două sună cam așa. Autocompătimirea sună cam așa. Sunt un eșec total. Nimeni nu mă înțelege, toată lumea are o viață mai bună decât a mea. Nu am nicio ieșire din asta. Ce se întâmplă atunci? Te afunzi și mai mult în suferință. În loc să găsești soluții, îți spui o poveste în care tu ești o victimă. Acum hai să vedem cum ar arăta aceeași situație, dar de această dată prin prisma autocompasiunii. Ok, am greșit, dar asta nu mă definește pe mine ca și persoană. Și alți oameni trec prin momente grele, nu sunt singură. Ce pot face acum ca să am grijă de mine și să merg mai departe? Observi diferența? Autocompasiunea te ajută să găsești soluții în această situație și te motivează să mergi mai departe, pe când autocompătimirea nu face decât să te blocheze și să rămâi în aceeași situație. Data viitoare, când ai un moment dificil, întreabă-te, vreau să rămân blocată sau vreau să-mi ofer aceeași bunătate pe care și-o oferi-o unui prieten? Tu cum îți vorbești în momentele grele? Scrie-mi în comentarii dacă ai tendința să te critici sau dacă ai început să practici autocompasiunea.